Hei, dar ce bine se vede, Iașule, Iașule. Deci, unde sunt aici? Nord 46.97445, Est 27.63181 grade decimale. Cam a venit soarele. În direcția asta este Iașul. În direcția asta de aici se află satul Grajduri. Pe aici a venit. În direcția asta cumva departe bănuiesc este Vasluiu. În direcția asta după dealul ăsta bănuiesc este, adică sunt sigur este satul Dobrovăț. Și pe aici voi urca la deal și voi la dreapta. Și Iașul undeva pe aici departe, habar n-am pe unde. Dincolo de dealurile astea. Cabana Bârnova, opa, ce sale de pick-up, niște păsărele. N-am mai văzut modelul ăsta. O fi o versiune mai nouă. Peisaje mirifice. Soarele intră în nori. Pot să filmez soarele, cam interzis operațiunea asta, dar bine. Uite cum se mișcă. E în mijlocul ecranului. O idee să merg după ea. Să vedem, bă, au zburat, nu mai merge. E proastă. Opresc aici, căci mă apucă noaptea, dacă mai